Clubul Steaua București anunță primul transfer al unui sportiv important în 2021. Atleta Alina Rotaru revine în Ghencea. Calificată la Jocurile Olimpice de la Tokyo în proba de lungime, sportiva în vârstă de 27 de ani e bucuroasă că revine acasă, la Steaua, și e decisă să aducă multe medalii în palmaresul clubului din Ghencea. Campioană mondială universitară și multiplă medaliată la campionatele europene și mondiale la diferite categorii de vârstă, Alina Rotaru vorbește în exclusivitate pentru Steaua TV despre revenirea la clubul roș-albastru și despre planurile sale din 2021. Ai revenit acasă la Steaua. Cum te simți? CSA Steaua a fost întotdeauna specială pentru mine. Încă din anii junioratului am fost susținută și încurajată pentru a putea face o carieră de succes în atletism. Sunt foarte fericită că am din nou ocazia de a mă pregăti la clubul Steaua pentru Jocurile Olimpice din 2021 într-un mediu profesional. Ce reprezintă pentru tine întoarcerea la Steaua București? Dacă vrei să fii un sportiv profesionist, trebuie să creezi un mediu profesional. Fără un mediu profesional, performanța de vârf este foarte dificil de realizat. Eu și antrenorul meu, Mihai Corucle, am avut discuții foarte bune cu cei responsabili de la Clubul Steaua în ultimele săptămâni și suntem convinși că avem un partener puternic în Clubul Steaua. Așa cum am spus deja, pentru mine Steaua înseamnă foarte mult. Cum ai descrie anul competițional 2020 în câteva cuvinte? Anul 2020 a fost suprarealist. Din fericire am avut ocazia să concurez la câteva competiții internaționale organizate după noile reguli din contextul pandemic. Important a fost că am reușit cât de cât să păstrez ritmul competițional. Care a fost cel mai greu moment din 2020? În mod clar, anularea Jocurilor Olimpice. Mi-a luat o săptămână sau două mental să procesez acest lucru, dar eu și antrenorul meu am observat imediat că anularea Jocurilor Olimpice nu trebuie să fie un dezavantaj. Am folosit acest an pentru a lucra la punctele slabe, pentru a fi și mai bine pregătită pentru anul 2021. Cum ți-a schimbat viața pandemia de coronavirus? Cel mai greu lucru a fost amânarea tuturor cantonamentelor de pregătire programate. Cu toate acestea, am avut norocul de a ne putea antrena din nou foarte repede în condiții normale. Așadar, rutina zilnică de bază nu s-a schimbat prea mult. Dar ar fi greșit să spunem că totul este ca înainte. Ne lipsește normalitatea. Cu ce gânduri ai intrat în 2021 ca și sportiva clubului Steaua București? Sunt optimistă cu privire la anul 2021. Aștept cu nerăbdare să reprezint clubul Steaua în competiții la nivel național cât și internațional. Îmi doresc ca sportul să aibă în continuare prezența sa publică, deoarece cred că sportul le dă oamenilor putere și astfel putem răspândi o formă de optimism. Care este marele tău vis ca și sportivă și ce vei face pentru a-l îndeplini? Visul fiecărui atlet ambițios este să câștige o medalie la Jocurile Olimpice. Dacă este realist sau nu, este o întrebare deschisă. Acest vis îmi oferă puterea de a oferi 100% în fiecare zi la antrenament și sunt convinsă că munca grea va da roade cele din urmă. Forță Steaua!